De fiecare dată în Liga 1 să câștige contra lui FC Botoșani. Au fost 5 întâlniri, prima în 2013, o victorie în deplasare pentru Steaua, 2-1, apoi 2 meciuri în 2014, 4-0 acasă, un 2-0 în deplasare și în acest an a fost o victorie 2-0 cu Gâlcă, antrenor. În tur Steaua s-a impus la limită. Steaua, într-adevăr, cu viitorul în Liga 1, FC Botoșani a jucat foarte slab o minge în adâncime. Aici Gregorita de... Nu, este Brevel! Gol! Gol! Steaua! Fabulos startul de meci al roșii-albașilor. A fost o minge jucată în profunzime pentru Nicandro Brevel, care reușește să deschidă scorul. Practic meciul începe de la 1-0 pentru Steaua. Trebuie să blocăm verticalizările Stelei. Erau cuvintele lui Cristi Pustai și iată, exact asta nu reușește să facă formația sa. Finalizează perfect această acțiune. A fost o minge care a trecut și pe la Gregorita de... Pasa de gol, asistul în dreptul lui Nicușor Stanciu. O minge pe care o blochează cu spatele Gherme, pune apoi piciorul Attila Hanaghi, o minge câștigată de Stanciu. Vine centrarea pe colțul scurt, Chipciu cu capul, ce execuție slabă, erau acolo doi jucători, era lângă el și Filip. Trimite în pământ Alexandru Chipciu. Plămadă, o pasă bună, Dan Roman, scapă Roman, gol! Gol! Roman, spuneam că a marcat sezonul trecut în poarta Stelei. Iată și felul în care se manifestă Dan Roman după acest gol, o reușită dedicată victimelor din clubul colectiv. Cu gândul la acei oameni, Dan Roman, o fază extrem de simplă, cu o degajare până la urmă a lui Plămadă. Sâșnește Dan Roman. Au stat departe de el fundașii Stelei. Iată de unde vine Roman. Bun, acel control cu pieptul. Încearcă să-l blocheze, să-l incomodeze Gherme. Dar stă foarte bine pe picioare Roman. Șutează imparabil. Nimic de făcut pentru Cojocaru. Și tocmai ce spuneam, că FC Botoșani nu amenință poarta Stelei. Martinus pentru Hanaghi, un dribbling, centrare, Martinus cu capul, gol, extraordinar, în mai puțin de 2 minute FC Botoșani înscrie de 2 ori, este 2-1 pentru moldoveni. Execuție foarte frumoasă cu capul a lui Martinus. Cât de bine plasează mingea Martinus. Al doilea gol din acest sezon. A fost aproape de un transfer la Steaua vara trecută. El câștigă balonul. Îi pasează lui Hanaghi. Acesta îl întoarce pe Toșca și de la 11 metri marchează cu capul de pe picioare Martinus. Mingea se duce în plasa laterală. E clar că nici Mirel Rădoi nu înțelege ce se întâmplă, ce s-a întâmplat. A marcat foarte repede, a fost apoi o ocazie imensă a lui Tahar, dar iată că acum este 2-1 și ce partid avem, lovitură de cap, gol! Gol! Nicușor Stanciu tot cu capul! Halucinantă desfășurarea evenimentelor aici în Gruia. Se înscrie la foc automat. 2-2 în minutul 29. Gol
și pasă de gol până acum în această primă repriză pentru decarul Stelei. Vorbeam de o apărare nesigură a Botoșanului, centrează Guilherme și înscrie la fel ca Martinus. Tade! Gol! Nu am mai văzut de mult așa ceva. Parcă este un meci de handbal. Atacul și golul. Cred că așa ceva nu se poate explica. Filip, el pasează în adâncime pentru Gregori Tade. Un șut în cross, o minge printre picioarele lui Iliev. Nici măcar nu avem timp să vedem relori. Fotbal nebun în Gruia, dar fotbal extrem de spectaculos. Vedem goluri, ceea ce ne dorim de fiecare dată. Atarea uriașă a lui Tahar. Tade de această dată poziție corectă. Tade așteaptă o pasă Tahar, o pasă care vine acum. Tahar pe 16 metri pe lângă poartă. Din nou aproape de gol algerianul Stelei, Aymen Tahar. Mai exista și varianta Guilherme. Acum fanionul a rămas jos. Acea poziție a lui Gregori Tade, care prelungește, câștigă duelul. E nevoie de un gol pentru poziția sa în echipă, aș spune, pentru moralul său. Popovici, Ivanovic, centrare destul de bună și este gol! Cabrera egalează la 3. M-am tot întrebat unde este Cabrera. Și iată că apare la finalizare. Ne-a obișnuit mai mult cu pase, cu realizări de acest gen, dar iată că reușește să și înscrie. Este golul 3 din acest campionat. N-a limpezit jocul la mijlocul terenului pentru FC Botoșani așa cum ne așteptam, dar înscrie un gol frumos. Plonjonul lui Cojocaru inutil. Câștigă acest duel cu Guilherme, centrarea rezervei Ivanovic. Cu capul a marcat și Martinus, cu acest procedeu a punctat și Stanciu. La fel marchează și Cabrera. Tahar cu această centrare, Tade, bară, râpă cu stângul, gol! Gol Steaua, Cornel Râpă face 4-3. A fost mai întâi o execuție cu capul în bară a lui Gregori Tade. Mingea ricoșează la Cornel Râpă, acesta înscrie cu piciorul mai slab, cu stângul. Primul gol din acest campionat pentru fostul jucător al Oțelului. Tahar este cel care centrează, o face bine. Execuție cu capul a lui Tade, salvat în prima fază de bară. Iliev, ce bine s-a înălțat, câștigă duelul cu Cordoș și el un fotbalist înalt. Și urmează această finalizare a lui Cornel Râpă. S-au auzit și ceva încurajări din tribune. O eroare tehnică a lui Martinus. A scăpat balonul. Aceasta este bucuria lui Cornel Râpă. Iar pentru Stanciu, poziție corectă. Stanciu sare mingea. Stanciu șutează. Gol! Din nou, Nicușor Stanciu. 5-3. E un meci de pus pe DVD acesta. Parcă și cuvintele sunt prea sărace pentru a descrie o asemenea partidă. 8 goluri. Cine s-ar fi gândit totuși? 8 goluri în minutul 72. Iată pe Gregori Tade. Ce bine deviază pentru Stanciu. Mingea țopăie, dar reușește să-l învingă totuși Stanciu pe Iliev.
Nu mi se pare însă o execuție totuși imparabilă a lui Stanciu. Dar nici nu cred că poate fi pus la zid Iliev pentru faptul că nu a respins acel balon. În 2014 un FC Botoșani CFR Cluj 0-1, centrare, execuția lui Gregori Tadei, minge este respinsă, trage Brevelt, o deviere a lui Alin Toșca, prinde Iliev, foarte mare și această ocazie, o dublă ocazie până la urmă a Stelei. Martinus, faultat de Râpă. Reflex fantastic al lui Iliev la acea reluare a lui Tade. Apoi Toșca aproape să înscrie un gol de generic cu călcâiul, însă n-a putut să imprime mai multă forță balonului. Va intra și Paul Batin, un jucător care cunoaște bine acest stadion, pentru că Cordoș este eliminat. Nu este Cordoș, este Miron, celălalt fundaș central. El îl faultează pe Onțel. Iată unde îl lovește cu piciorul. Poate vă amintiți acea intrare a lui Nigel de Jong asupra lui Xabi Alonso în finala mondialului din 2010. E adevărat, atunci a scăpat fără cartonaș mijlocașul olandez. Însă a fost o mare greșeală a arbitrului. Miron, un fotbalist care a început meciul pe banca de rezerve, pleacă la vestiare în minutul 89. Chipciu poate șuta, o face din nou puternic. În zid este un cartonaș galben pentru Bordeanu. A fost un hands comis de Mihai Bordeanu. A ieșise din zid mai devreme Bordeanu. Minutul 95. Chipciu bate la fel. Trimite în peluză acum. A înălțat mult de tot acea minge. Se termină aici Steaua FC Botoșani 5-0.